Eu îmi bag pula în topul tău și... Du-te în pula mea și lasă-mă. Da, cred că-ți dau frate. Șap! Dă, că pe urmă dau și eu. Dacă dai, dai. Ghedă-mă tu mie. Nu mă, dacă dai, dau. Tu mie, mă? Bă, mie mi-e milă la tine, bă, prostule, și țiu la tine. Că da, eu dacă e să-ți dau frăuna, du-te dracu de prost. Păi, du-te dracu în pula mea, mă scoți în sărit. Păi dă-te în slobos. Ia adună banii aia, că e mei. E-ai tăi? Nu, e-ai mei, dar ia-i tu. Dar Ei. dacă faci de-asta cu mine să-mi bat pula a morții mei, mitică, fii atent ce spun. Mă, ce vrei tu să faci acum? Mă, tu ce vrei să faci acum? Păi te Bă, întreb. bă, zi, tu ce vrei să faci acum? Bă, ia zi, că tu zic. Mă, dacă îți dau una să moară, mi-e frică să dau, Doamne. Păi mi-e frică, păi te omor în pula mea, Mor du-te eu. în pula mea de aici. Tați în gât. Păi gândesc că stau cu mine. Că n-am cui să-i dau. Lasă-mă în pace să fumez și Și care... auzi și ăla, dragul, ce spune mie? Floricele, ai grijă, stai la liniște. Păi dacă altul mă înjură și aia, ce să fac, bre, nu pot să mai rezist. Eu așa vorbesc cu el. Eu nu vorbesc cu domnul avocat, domnul pur. Păi mie că-i fut în pula mea, una de moare în pula. Păi da, Și în cine? În mitic? păi da, În mitică ce pula mea. păi da. Mai bine îți vezi în pula mea. Miti, când erai în pușcărie, îți duceam lemne, du-te... Și nu ți-a plătit, mă, aia? A, pe natură. Mioara nu ți-a plătit. Ai futut-o în seara. Dacă ai futut-o, lasă că o omor și pe aia și pe tine. Cum mă? Auzi, pe natură, adică vezi, doamne, că a futut-o? Păi, am zis Tu, mă, eu. păi, Păi, am vede... curvă ca ta, mă, în pula. Ce, mă? Bă, pulă, păi eu când